Bine ați venit pe canalul nostru! Înainte de a începe acest videoclip, nu uita de a te abona la acest canal și de a da un like pentru a ne susține. Abonarea este gratuită. Vă dorim vizionare plăcută! Sadık, care încearcă să-și aducă fiicele împreună și să le apropie, își riscă propria sănătate. Ceea ce a făcut Müjgan va fi începutul unei căi fără întoarcere pentru Sadık. Fetele simt că au câștigat o victorie pentru că i-au arătat tatălui ei adevărata față a lui Müjgan. Pe de altă parte, Sevilay cade și ea în capcana propriului joc. Acum va fi condamnat să trăiască exact ceea ce merită. Deși această situație o ușurează pe Deria, ea nu știe ce se va întâmpla cu ea, în timp ce Türkan și Somer au o goană dulce de nuntă. Dern îi dă lui Serdar un mare șoc cu decizia ei bruscă. Sadık încearcă să se lupte cu greutatea a ceea ce a trăit, în timp ce încearcă să-și aducă fiicele împreună și să le apropie. Ea își pune propria sănătate în pericol.